Bună dimineața! Bună dimineața! Eu sunt Silvii. Eu sunt Gina. Și vă transmitem din El Nido, Palawan, Filipine. Avem un mesaj pentru voi. Vă transmitem din toată inima, am vrea să vă transmitem toată frumusețea pe care o vedem, dar din păcate camera nu redă realitatea. Nici nu se compară ceea ce vedem cu ceea ce am prins pe cameră, dar tot vrem să vă transmitem. Și fiindcă camera nu poate transmite ce se vede cu ochiul liber, vrem totuși să vă trimitem o înregistrare cu fețele noastre pe background frumos. Aceasta este insula El Nido din Palawan, cum vă spunea și Gina. Este doar una dintre multele insule care formează grupul Palawan. Ieri am fost într-un island hopping și am văzut doar 3 dintre aceste insule, Filipine fiind compusă din 750 de insule. Foarte frumoase, am făcut poze, din păcate acestea nu reflectă niciun fel realitatea, deci dacă vă plac pozele, înmulțiți-l la 100 și o să vă dați seama care a fost experiența. Iar pentru noi, comparat cu alte călătorii din Asia, Thailanda era pe primul loc. Acum a fost declasată de El Nido. Ne pare rău, Thailanda. Oricum o să o iubim în continuare. Silvii nu v-a povestit de fapt de aventura noastră de ieri, ca să ajungem la acele insule. Oh, da. A trebuit să înfruntăm marea cu valuri sau ocean, cu niște valuri imense care umpluseră barca. Când ne-a oprit să coborâm la insule, bineînțeles că n-a putut să ne ducă până la plaja respectivă și a trebuit să notăm de la mare până acolo. Erau niște stânci destul de fioroase și colțuroase, dar în același timp foarte, foarte frumoase. Nu te poți opri din filmat și pozat. Ăsta e motivul pentru care vă transmitem atât de des. În primul rând trebuie să sesizați de aici faptul că suntem cu gândul și inima la voi tot timpul, dar e atâta frumusețe pe care vreau să o transmitem tuturor, ca toată lumea să fie fericită și să iubească planeta noastră. Chiar merită. Aici pun foarte mult accent pe protejarea planetei. Deja au exclus focurile de artificii. Toate plajele sunt podobite cu pomi de Crăciun făcute din materiale reciclabile, din sticle înfășurate în plastic sau din ceva lemnos de la bambuș. E ceva ce nu mi-am imaginat. De fapt, ce vrea să spună din sticle de plastic este de faptul că au adunat tot plasticul și adună constant plasticul lăsat de turiști și construiesc tot felul de opere de artă din aceste sticle. Sunt foarte frumoase. Una dintre ele am și pozat-o, reprezintă o sculptură din plastic topit. Și da, vreau și eu să punctez aici un lucru foarte important, mai ales având în vedere dezastrele transmise de curând în presă, atât în Australia, ba chiar și aici în Filipine au fost loviți de taifun. Mediul deja strigă cu lacrimi în ochi să avem grijă de el. Planeta are nevoie de aceeași iubire cu care ne-a înconjurat pentru atâtea milioane de ani de când existăm pe această planetă și este cazul să fim mai atenți și mai buni cu mediul nostru înconjurător, să păstrăm această frumusețe și nu mă refer aici în insulă la Da, ne-am întrerupt reportajul pentru că tocmai A decolat un avion. Singurul care zboară, care aterizează în insulă. Și asta pentru că pista este foarte scurtă, foarte mică, undeva în spatele plajei. Ai senzația că vrea să aterizeze direct pe plajă. După aia aveți pista, brusc, în momentul în care o atinge. Da, și ce spuneam este faptul că trebuie să fim atenți și grijulii și ce mai? Să avem grijă de casa noastră, care este acest pământ, pentru că dacă visăm cumva să zburăm în spațiu, odată ce această planetă e distrusă, nu cred că o să vă placă acolo atât de mult pe cât ne place nouă aici. Cu mare, cu soare, cu copăcei, cu munți, cu dealuri, nisip, pământ. Nu este nicăieri în acest univers mai frumos ca pe această planetă.
Și apropo de ce ziceam mai devreme, că acum eu completez și sar din una alta, dacă vi se pare că e atât de liniștită această apă în această dimineață și dacă vi se pare că este foarte cald și fierbinte, așa este. Astăzi este o zi deosebită, dar ieri a fost foarte vântoasă, valuri foarte mari, ne-a zdruncinat și ne-a stropit rău de tot în barcă dintr-o insulă în cealaltă. Eu am fost cea care s-a rănit în momentul în care a trebuit să coboare, să noate printre stânci, în ideea că un val m-a și izbit de o stâncă și mi-am rănit genunchiul. Nu-i nimic grav, sunt bine sănătoasă și nu-mi pare absolut deloc rău că am făcut acest lucru, pentru că am avut posibilitatea să văd alte frumuseți, alte insule care sunt aproape de stadiul lor natural. În sensul aproape sunt turiști pe ele, dar în restul nu există plastic și nu există alte forme de civilizație, sunt pline de scoici, de corali, de petricele, sunt foarte frumoase, deși încearcă să se protejeze într-adevăr de noi și să ne țină la distanță. Și sperăm ca de mâine să putem să mai vizităm și alte insule. Pentru moment, fiindcă a fost un reportaj mai lung decât ne-am plănuit, vă transmitem salutările noastre și Vă pupăm! pa! Sănătate!